Bună ziua tuturor și bine v-am regăsit la o nouă etalare în ceașca de cafea. După cum puteți observa, avem două variante, varianta numărul 1 ceașca verde și varianta numărul 2 ceașca albastră. O să vă rog să vă alegeți una dintre cele două variante cu care considerați că rezonați cel mai bine sau să le ascultați pe ambele și să luați doar ceea ce vi se potrivește. Dacă nu v-ați hotărât, puteți pune pauză și să continuați după. Iar eu, bineînțeles, că voi începe cu prima ceașcă și anume ceașca verde. Această ceașcă mi spune că sunteți într-o perioadă destul de încărcată din punct de vedere emoțional, dar cu energii contradictorii. Aveți niște tensiuni adânci nerezolvate, iar subconștientul încearcă să proceseze ceva ce tu poate ai tot amânat sau chiar ignorat. Poate fi vorba de o relație care te epuizează sau de un compromis care ți-a fracturat integritatea interioară. Mi-e clar că ultimele luni ale voastre au fost destul de încărcate. Aici mai văd anumite conflicte interioare între ce dai și ce primești. Voi sunteți într-o relație unde investiți enorm, dar în schimb simțiți destul de multă confuzie, distanțare sau chiar manipulare subtilă. E posibil chiar să vă întrebați destul de constant de ce persoana de lângă voi nu vă vede, chiar dacă voi oferiți atât de mult, de ce persoana de lângă voi poate nu vă arată iubirea, poate nu vă oferă atenția de care voi aveți atât de multă nevoie. Doar că acest partener nu acționează decât în momentul în care voi izbucniți și începeți să faceți reproșuri și așa mai departe. Și atunci acționează pe moment, dar e doar o acțiune de moment, exact așa cum am și spus. E bine să fiți atentă la oamenii care vă fac să vă simțiți că trebuie să explicați totul destul de excesiv. Pentru că voi nu sunteți responsabile pentru emoțiile altora sau pentru traumele altora. Mi-e foarte clar aici că, indiferent de confuzia în care sunteți, urmează o alegere destul de importantă pe care voi trebuie să o faceți. Mai ales tu ești în punctul în care este ceva care trebuie să lași în urmă. Pentru unele dintre voi poate fi vorba de o relație, o frică sau poate că un rol care nu-ți mai aparține. Dacă până acum ai încercat să fii și soție, și mamă, și parteneră, și iubită, și prietenă, și cumva să îndeplinești toate rolurile, ți-ai dat seama că acest lucru, în primul rând, nu-ți face bine ție, pentru că acest partener nu te vede. Iar acum, ușor, ușor, începi să renunți
la anumite roluri pentru a vedea exact ce îți face ție bine și ce nu. Ideea este să nu te mai tot agăți de ce este vechi din teamă de singurătate și să renunți la propria libertate. Pentru că se poate întâmpla aici de frică să nu fiți părăsite, de frică să nu știu, să creați conflicte. Da? Să nu fi avut curajul să spuneți ceea ce gândiți sau chiar ceea ce simțiți. Însă, acum a venit momentul să spuneți ce gândiți și pentru că voi, chiar dacă sunteți într-un cuplu, v-ați simțit singură. Acum este momentul să vedeți dacă puteți continua această situație sau să fiți singură că sunteți singură, nu pentru că vă simțiți singură într-un cuplu. Dar pentru asta se cere curaj. Mi-e foarte clar că aici, în această ceașcă, ceva va urma, pentru că e un semn de eliberare. Dar totodată vine spre voi și un mesaj. Poate fi cineva care va apărea sau un adevăr care vine spre tine. Ideea este să deschizi foarte bine ochii și să nu ratezi acest mesaj care vine înspre tine sau să nu te agăți în continuare de un personaj care îți oferă doar firmituri. Mi-e foarte clar aici că pentru cei care ați ales această variantă numărul 1, această relație este una destul de dezechilibrată energetic. Tu ești cea care simte mai profund, care duce foarte multe lucruri în spate, dar totodată care vrea claritate. În schimb, celălalt e destul de ambigu. Îți oferă puțin, apoi dispare din peisaj. Îți dă speranță, apoi te face să te simți vinovată că interpretezi totul prea mult, că te gândești prea mult la anumite situații. Da? Dar voi trebuie să vă gândiți că asta e doar o manipulare emoțională mascată în eu sunt relaxat. Tu ești prea sensibilă. Da? E doar o mască. Intențiile lui reale față de tine, aș putea să spun că acest partener al vostru nu e complet prezent. Ori fuge emoțional, ori se protejează, ori trăiește într-o lume în care nu te invită să faci parte cu adevărat. E adevărat că poate îți spune că te iubește, dar lipsesc faptele, lipsesc acțiunile clare, constante, lipsește implicarea reală. Un bărbat care e matur emoțional nu te face să te îndoiești decât însemni pentru el. Nici măcar o zi, nici măcar o secundă. Aici, de multe ori, voi aveți sentimentul și nu doar că aveți sentimentul, dar chiar așa este, că doar voi duceți această relație în spate, doar voi duceți această relație mai departe, pentru că acest partener, așa cum am spus și puțin mai devreme, acționează, dar acționează doar în momentele critice în care voi vede că voi sunteți hotărâte să puneți punct.
De multe ori se poate întâmpla să aveți tendința să-ți pierzi centrul, să-ți pierzi echilibru, să te pierzi tu pe tine pentru a păstra pacea cu celălalt. Atenție doar că aici faci compromisuri care te golesc. Îți reduci vocea singură. Îți scuzi instinctele singură. Voi trebuie să știți că iubirea adevărată nu cere să renunți la tine. Dacă trebuie să taci, să te îndoiești sau să-ți fie rușine să ceri, nu e iubire, e condiționare. Ce urmează dacă rămâi blocată în această relație? Păi, în primul rând, te vei simți ca o pasăre închisă în colivie. Dacă nu rupi dinamica, riști să te pierzi tot mai mult în iluzii și auto-învinovățire. Potențialul tău real în iubire, există un spațiu alb, destul de clar, și este un semn de purificare, de spațiu pentru ceva nou. Ai o inimă uriașă și o forță de regenerare care, dacă e eliberată din această relație epuizantă, poate atrage un partener matur, egal și prezent. Dar aici, în primul rând, voi trebuie să vă alegeți pe voi și mai apoi să așteptați să vină acel partener. Pentru că, indiferent că încă mai sunteți în această relație, indiferent că v-ați separat de această persoană la care v-ați gândit când ați ales această variantă, voi încă trăiți în frica de abandon. Încă sperați ca acest partener să se reîntoarcă, să vă ceară scuze și așa mai departe. Dar ce trebuie să vă gândiți voi, că dacă acest partener își cere scuze, nu înseamnă că face și schimbarea de comportament. Dacă această schimbare de comportament n-a făcut-o până în acest moment, indiferent de obstacolele pe care le-ați întâmpinat, e clar că el, din punct de vedere emoțional, încă nu este suficient de matur pentru a putea acționa în această relație. Eu cam atât am avut de spus pentru voi. Vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. Și voi urma cu ceașca numărul 2. Hai să vedem ce ne spune și această ceașcă. Văd că voi ați început să vă cam adunați. Dacă până acum ați fost cam împrăștiați, acum ați început să vă cam adunați și chiar să vă reconstruiți bucățică cu bucățică. E adevărat că încă poate vă simțiți fragile, că simțiți că nu mai aveți energie interioară pentru că această energie interioară poate a spus gata, nu mai pot. Așa? Chiar dacă tu încă te agăți emoțional de ce a fost, e un început în revenire. Într-adevăr, nu este complet. Nu este o revenire sau o reconstrucție completă, dar cel puțin e o reconstrucție reală. O anumită parte din fiecare dintre voi, cei care ați ales această variantă numărul 2, renaște. Renaște chiar acum, în acest moment. Dacă până acum poate că nu va veni să credeți sau nu ați crezut sau ceva de genul, dar parcă acum când ascultați acest mesaj, parcă vă dați seama că am dreptate. Parcă vă dați seama că, da, într-adevăr, acolo ceva în voi, indiferent cât de micuț, a început să se reconstruiască.
Ai oameni în jur, dar simți o distanță invizibilă între tine și ei. Într-adevăr, nu mai rezonezi cu anumite persoane, simți că în loc să fii văzută, ești tolerată. E posibil chiar să fii înconjurată de relații care par ok, dar care te fac să te simți singură în profunzime. Ce trebuie să înțelegi tu este că dacă ești inclusă într-un anumit cerc de prieteni, să zicem așa, nu înseamnă că ești și iubită de acele persoane cu adevărat. Dacă trebuie să te reduci tu pe tine la lumină ca să nu-i deranjezi, atunci înseamnă că persoanele acelea nu sunt pentru tine. Ești aproape de o decizie destul de importantă, de o ruptură, dar este benefică. Indiferent că vorbim despre o ruptură în iubire, indiferent dacă vorbim despre o ruptură în carieră, indiferent despre ce ruptură vorbim, este o ruptură benefică. Poți să alegi între a continua să-ți compromiți intuiția pentru a menține ceva sau a deschide complet o nouă etapă. O nouă etapă, care poate fi relație, mediu, gândire, prieteni și așa mai departe. Foarte curând, vei fi nevoită să alegi adevărul sau confortul. Confortul sau ieșirea din această zonă de confort, de a te arunca în necunoscut. Ce este foarte clar este că doar o singură variantă te salvează și te simți eliberată. Acum, bineînțeles că decizia îți aparține. Universul, într-adevăr, îți pregătește o ieșire, dar ideea este că această ieșire să nu fie forțată. Pentru că Universul nu vă bine cu forța, încă te lasă să alegi. Dacă rămâi blocată din frică, nu va interveni Universul. Dacă ai curaj să faci pasul, într-adevăr, Universul te ajută. Ceea ce vrea să-ți transmită acest univers este să nu te mai întorci unde ți-ai pierdut lumina, unde ți-ai pierdut strălucirea, doar pentru că acolo te-ai obișnuit. Tu nu ești aici să te mulțumești cu o dragoste pe jumătate, cu oameni care te iubesc doar când le convine. Tu ești aici să te ridici complet, cu voce, cu coloană, cu foc în inimă. Dar depinde doar de tine, dacă faci pasul sau nu. În iubire, mi-e foarte clar că lângă tine este o persoană care deja privește într-o altă direcție. Ai un partener sau o conexiune importantă care e cu tine doar pe jumătate. Fizic prezent, emoțional e absent. Simți confuzie lângă această persoană și de multe ori este posibil să te facă să te întrebi tu pe tine dacă nu cumva exagerezi. Și chiar te face să lupți pentru validare. Dar oare mai ai putere pentru această luptă? Pentru că, din câte văd aici,
și tu ai început să cam obosești. Iar realitatea este că această persoană nu se implică foarte mult în această relație. Sau cel puțin această implicare e destul de camuflată în tăcere sau ambiguitate. Mi-e clar că inima ta e frântă în foarte multe fragmente, pentru că tu ești genul de persoană care iubește din tot sufletul, dar ai lăsat prea mult de la tine să se piardă ca să păstrezi această legătură, această conexiune, această relație, această așa zisă iubire. Ai confundat loialitatea cu tolerarea absenței acestui partener. Aș putea să spun că de multe ori acest partener te pedepsește cu tăcere, când de fapt tu ai nevoie de o apropiere. Dacă trebuie să-ți suprimi nevoia ca să fii iubită, nu e iubire, e autosacrificiu. Din punct de vedere al carierei, ai un potențial enorm, dar care încă nu e folosit complet. Ori nu ești în domeniul care îți le reflectă darurile reale, ori cineva te ține într-un loc sigur, dar mic. E bine să nu-ți mai dai visurile deoparte, ci să ți le pui în practică, chiar dacă pe alții îi deranjează acest lucru, pentru că mi-e foarte clar aici că tu ai multe vise, da? Vise în legătură cu această carieră, ai foarte multe idei în ceea ce vrei să faci, dar din cauza că alții s-au simțit deranjați de aceste idei ale tale, te-ai făcut mică. E bine să nu te mai faci mică, ci să-ți pui ideile în practică, pentru că nici alții nu-și lasă ideile deoparte pentru tine. Te învârți mereu în cerc și aceasta aș putea să spun că este obstacolul principal pentru tine în carieră. Faci efort, dar în același cerc de oameni, sisteme sau chiar frici. Tu ești genul de persoană care poate munci enorm, dar doar dacă ești în direcția bună pentru tine. Pentru că atunci când muncești enorm, dar în direcția care ție îți face plăcere, nu te mai simți atât de epuizată cum te simți acum când muncești la locul acesta unde nu te simți suficient de validat. Tu ești o persoană foarte creativă, ai în tine talente de exprimare, înțelepciune intuitivă și chiar claritate în ceva. Poate fi și în tarot, poate fi și în zațul de cafea, poate să fie în absolut orice. Ești genul de persoană care poate ghida, poate comunica, poate inspira și alte persoane. Dar de multe ori preferi să fii în siguranță decât să ieși în adevăr din teama de a nu-i deranja pe ceilalți. Ideea este că nu vei putea să-ți trăiești misiunea cât timp îți ții inima legată de cineva care nu o vede. Când rămâi într-o relație care te micșorează, nu doar inima ta suferă. Aici și misiunea ta parcă se închide. Universul îți cere acum să alegi
tu ideile tale, să te alegi pe tine, atât în iubire cât și în carieră. Pentru că nu mai este timp de compromisuri. Lăsați acele credințe pe care le aveți și în subconștientul vostru și care sunt blocate acolo undeva în subconștient. Spre exemplu, nu merit o iubire completă sau nu pot reuși singură. Ba da, meritați iubirea completă și puteți reuși singură. Depinde doar de voi cât lucrați la aceste credințe limitative care vă țin blocată. Sper că această etalare v-a fost destul de clară. Eu vă mulțumesc că m-ați ascultat și vă doresc o zi cât mai frumoasă în continuare. La revedere!